Satana, chiar dacă nu crede în Dumnezeu, el nu doar că vrea să iasă el bine și să demonstreze că Dumnezeu nu este ceea ce pretinde că este, el nu crede că Dumnezeu este ceea ce pretinde că este, dar nu își subestimează adversarul. Dumnezeu promite o sămânță care va zdrobi capul șarpelui. Observați promisiunea din Geneza, parcă acum o înțeleg mai bine. Ea nu vizează neapărat răscumpărarea omului. Noi ne gândim, nu, cu promisiunea la sămânța și ne gândim la Mesia care vine să ne răscumpere pe noi. Dar nu asta spune textul. Zice, sămânța ei va zdrobi capul șarpelui. Noi adăugăm și ne va mântui pe noi, dar nu-l găsim în textul din Geneza. Promisiunea că va veni un copil. Vedem cine sună la telefon. Și ce rău nu-și subestimează adversarul, chiar dacă nu crede în el și se luptă ca acest copil să nu intre în scena istoriei și când intră în scena istoriei vrea să-l nimicească. Dar acest copil este protejat de Dumnezeu și apoi este răpit la cer. Dar interesant că nu se insistă pe lucrarea copilului, nu se insistă pe moartea lui pe cruce, nici măcar pe evenimentul învierii lui, ci pe ceea ce insistă autorul este care sunt consecințele învierii lui Hristos în contextul acestui război cosmic. Consecința imediată a învierii și înălțării lui Hristos la cer este aruncarea lui Satan pe pământ. Și nu voi mai avea timp să explic de ce. Doar prin învierea lui Hristos, Satana care în cartea Iov îl găsim umblând prin ceruri, nestingerit de nimeni, acum este aruncat. Nu voi avea timp să dezvolt această temă, doar să ne aducem aminte că păcatele sfinților din Vechiul Testament, care deși au fost iertați, nu erau ispășite. Dumnezeu aștepta cu răbdare momentul ispășirii. Hristos vine, El moare pentru păcatele celor din trecut, prezent și viitor. Păcatele sfinților Vechiului Testament sunt ispășite de drept prin jertfa sa. Cel rău nu mai are niciun temei să stea în cer. Până în momentul învierii lui Hristos, Satan se simțea foarte bine. El credea că bătălia este de partea lui. Se uita la Dumnezeu și zâmbea. Știam eu că nici măcar atotputernic nu ești. Poate nici măcar atotștiutor. Tu te contrazici pe tine. Ai intrat într-o ecuație pe care nu o poți rezolva. Tu ai promis neprihănirea celor păcătoși care cred în tine. Sunt unii care au crezut în tine. Ei socotini neprihăniți. Ei primit în ceruri. Dar păcatele lor sunt nerezolvate și tu însuși ai promis că vei pedepsi pe cei care păcătuiesc. Ei au păcătuit, nu ei pedepsit, dar le-ai promis că îi primești în ceruri. Și ei primit în ceruri, dar ți-ai respectat doar o promisiune. Nu știu cine te-a chemat să intri în această ecuație imposibilă, dar eu mă simt bine. Eu sunt relaxat. Nu e judecat pe ei, nu mă vei judeca nici pe mine, lucrurile sunt ok. Dar când a venit sămânța, care a ales să pășească în suferință, să poarte povara păcatelor întregii lumi, păcatele sfinților Vechiului Testament au fost ispășite, Dumnezeu putea să fie drept și să socotească drept pe cel ce crede. Locul lui nu i s-a mai găsit în cer. Dar ce mă intrigă este că în acest război, chiar dacă el nu mai avea niciun temei, Satana ripostează. Și dacă vă uitați în pasaj, zice că Gavril cu îngerii lui s-au luptat. Și apoi spune, Satana cu îngerii lui s-au luptat și ei. Au ripostat. Ce a însemnat această ripostă? Nu știu exact, dar din pricina învierii lui Hristos, Satana este aruncat pe pământ. Satana a pierdut. Domniile și stăpânirile au fost făcute de ocară prin cruce. Vai de voi, pământ și mare, diavolul s-a pogorât la voi cuprins de o mânie mare, fiindcă știe că are puțină vreme. Surprinzător acest verset. Diavolul care este aruncat pe pământ, în loc să fie resemnat că a pierdut bătălia, este cuprins de o mânie mare. E adevărat că poți să fii mânios și când pierzi, nu te mâini că ai pierdut la fotbal. Tot am o temă cu fotbalul, dar v-am explicat de ce. Dar mânia lui mare este legată de o puțină vreme, fiindcă știe că are puțină vreme. Ce vrea să facă el în această puțină vreme? Normal că este puțină vreme.
Când păcatele nu erau ispășite prin Hristos, El se putea dormea pe ureche, venirea judecății era departe, dar odată ce Hristos a venit, păcatele au fost ispășite, El poate reveni oricând, vremea este puțină. Dacă Hristos vine în slavă, El a pierdut, dar după învierea Lui, ce mai poate face El? Mânia Lui este ca un gest disperat. La sfârșitul celui de-al doilea război mondial, știți cum au decurs evenimentele? Americanii, forțele aliate, au început să cucerească teritoriul francez, ziua Z, cu mari pierderi, dar în ciuda pierderilor au continuat să înainteze. Trupele rusești vineau din cealaltă parte, din est, și trupele aliaților din vest și-au înconjurat Germania și se grăbeau care să ajungă mai repede în Berlin. Și au ajuns și forțele aliate au ocupat jumătate din Berlin și forțele rusești cealaltă jumătate și Berlin a fost împărțit în două. Dar ambele armate, când au intrat în Berlin, au fost surprinși de ceva. Știți de ce? Mai erau oameni care trăgeau din tranșee, care ripostau. Nu este clar că ați pierdut războiul, de ce mai ripostați? Și când au ajuns în tranșee, au descoperit că cei care trăgeau erau niște copii, 12, 13, 14 ani, care fusese răpuși în linia întâi pentru că nu mai erau soldați și cu pușca trăgeau și ripostau. Un gest disperat al unei națiuni care n-a știut să recunoască că a pierdut războiul. Oare gestul lui Satan? Oare acei oameni nebuni mizau că acei copii în front vor face minuni? A fost un gest disperat a unor oameni prea mândri ca să se smerească. Oare ce vrea să facă diavolul în această puțină vreme? Oare pe ce mai mizează el? Este și o întrebare. Ni s-a spus aici o întrebare pe care am primit-o. Noi cunoaștem acum și mai mult că biruința Domnului va fi finalul istoriei. De ce mai luptă prințul întunericului dacă tot știe că va pierde? Mă gândesc că și Satan cunoaște Scriptura, inclusiv Apocalipsa. Cum privește Satan cartea Apocalipsei, cartea biruinței Domnului și înfrângerii tatălui minciunii? Nu-i place această carte. De asta o atacă, de asta sunt mii de interpretări. De ce? Pentru că vorbește de înfrângerea lui. Și știți care este răspunsul la această întrebare? El nu crede cartea Apocalipsa, în mod surprinzător. El crede că va câștiga. El crede că această carte este o minciună. El crede că nu așa se va finaliza istoria. El mizează că va întoarce războiul, soarta războiului, că el va dovedi că are dreptate și că Dumnezeu este un mincinos. Dar știe că are puțină vreme ca să facă acest lucru. Dar ce încearcă să facă în această puțină vreme? Pentru ce este puțină vreme? Citim mai departe. Ce face diavolul când este aruncat pe pământ? Se îndreaptă asupra femeii, asupra lui Israel. Mă așteptam să se îndrepte împotriva ucenicilor, împotriva bisericii, dar nu, se îndreaptă împotriva lui Israel. Oare de ce? Încearcă să nimicească națiunea lui Israel. Dumnezeu pune limite atacurilor lui. Și apoi, mâniat pe femeie, se ducă să facă război cu urmașii, rămășița seminței ei care păzesc poruncile lui Iisus. Și în capitolul 13 avem al doilea atac descris de el, atacul asupra bisericii. În puțina vreme pe care o are pământ, el are un atac asupra lui Israel și un atac asupra bisericii și prin această strategie el mizează că va întoarce soarta bătăliei. Dar dacă ești în Berlin, dacă aliații vin din vest, dacă trupele rusești vin din vest, pe ce mai mizezi tu? Să poți întoarce soarta războiului. Simplu. Nimicirea unei singure promisiuni a lui Dumnezeu. Dacă măcar o promisiune a lui Dumnezeu va fi contrazisă, Dumnezeu a
pierdut bătălia. De ce? Pentru că El nu este Cel ce pretinde că este, Cel care este puternic, Cel care va împlini toate promisiunile sale. Și atunci lucrurile au sens, pentru că tot Vechiul Testament este plin de profeții. Și cele mai multe profeții din Vechiul Testament, știți ce vizează? Nu neapărat pe noi, ci că la finalul istoriei, poporul evreu îl va plânge pe Cel pe care l-au străpuns. Asta înseamnă că poporul Israel, ca națiune, va rezista până la finalul istoriei și la finalul istoriei va avea o întoarcere miraculoasă acestui popor la Dumnezeu. Dar dacă această națiune ar dispărea de pe fața pământului, cum se va mai împlini promisiunea lui Dumnezeu? Știu ce trebuie să fac în această puțină vreme. Voi dori să nimicesc fizic națiunea Israel de pe pământ. Promisiunea lui Dumnezeu nu se va împlini și eu îi voi râde în nas. Că am demonstrat că nu este ceea ce pretinde că este. Și acum mă uit la istorie și înțeleg de ce poporul Israel este națiunea cea mai urâtă. Este națiunea cea mai atacată. Și stau și mă gândesc nu doar la Holocaustul lui Hitler, pentru că nu este doar atât ura popoarelor împotriva lui Israel. Mă duc mai mult în istorie, mă duc la Inchiziție și sunt uimit câte încercări a avut Inchiziția pentru a nimici, expulza, prigoni pe evrei. Stau și mă duc la cazaci, stau și mă duc la alte popoare și văd că Holocaustul nu este unic în istorie, este apogeul unor atacuri perseverente împotriva acestui popor. Cum se explică ura popoarelor pentru această națiune? Apocalipsa ne-a spus de mult cum va arăta istoria. În spate este vrăjmașul care dorește să nimicească promisiunile lui Dumnezeu cu privire la Israel. Dar când Dumnezeu protejează în mod miraculos această națiune care a supraviețuit fără țară mii de ani, cel rău are un atac alternativ, dar secundar, asupra bisericii. Și am ajuns la fiară. Suntem în capitolul 13. Avem atacul celui rău asupra bisericii. Biserica, dacă este nimicită fizic pe pământ, ea oricând prin nașterea din nou poate reînvia. În această pricină atacul asupra lui Israel este mai îndreptățit. Dar ce sens este să ataci biserica? Sunt multe explicații, dar dacă nimicești credința bisericii, cine va mai mărturisi ca Israel să se întoarcă la credință? Dacă judecata va veni doar când Evanghelia va ajunge până la marginile pământului, dacă cei sfinți vor renunța la credința lor, cine va mai mărturisi până la marginile pământului? Și prin atacul asupra bisericii, diavolul dorește să își lungească perioada de timp în care el crede că va reuși să nimicească națiunea Israel. Și atacul asupra bisericii nu înseamnă neapărat un atac ca biserica să ne fie nimicită fizică, cum este atacul asupra lui Israel, ci atacul este asupra credinței bisericii. Dacă tu crezi, cel rău vrea să te omoare de pe pământ. Dar dacă renunți la credința ta, poți trăi în voie. Sunt două fiare. Nu este una. Este o fiară care se ridică din mare. Și este o fiară care se ridică pe pământ. Și fiecare fiară poartă cu ea o strategie împotriva sfinților. Și fiecare strategie are și o soluție. Nu este așa? Uitați-vă la primele 10 versete. Este prima fiară care se ridică. O fiară care vrea ca prin prigoană, prin teroare, prin presiune economică să nimicească credința sfinților. I s-a dat să facă război cu sfinții și să biruiască. Și toți locuitorii pământului se vor închina, toți acelor căror nume n-a fost scris de la întemeierea lumii în cartea vieții mielului care a fost junghiat. Și în versetul 10, cine duce pe alții în robie, va merge și el în robie. Cine ucide cu sabia, trebuie să fie ucis cu sabia. Aici este răbdarea și credința sfinților. Atunci când un sistem politic prigonește pe cei care cred în Dumnezeu, soluția este în credință și în răbdare. Dar apoi se ridică o a doua fiară. Aceasta se ridică de pe pământ, versetul 11, care avea două coarne ca ale unui miel și vorbea ca un balaur. Ce să fie această fiară? Strategia 2
Observă un lucru interesant. În capitolul 13. Un balaur, o fiară și a doua fiară sau prorocul mincinos. Balaurul dă toată puterea lui fiarei dintâi. Fiara dintâi primește această putere și face ca tot pământul să se închine balaurului și fiarei dintâi. Mărturia lor este întărită de apariția unei alte fiare, de un proroc mincinos care face semne și minuni, care uimește întreg pământul, pentru ca pământul să se închine fiarei și închinându-se fiarei să se închine balaurului. Și acest proroc mincinos vorbește ca un balaur, dar are coarne ca de miel. Vrea asemănare? Toată puterea pe care o am în cer și pe pământ o dau Fiului meu și acest lucru va face ca tot pământul să se închine mie și Tatălui. Eu plec, dar vă las pe Mângâietorul, care va veni prin semne și minuni, care se va adresa inimii oamenilor și care va convinge că Tatăl m-a trimis, că El mi-a dat toată puterea în cer și pe pământ. O hidoasă Trinitate, o lucrare care încearcă să imite lucrarea Sfintei Treimi și stau și mă întreb, de ce încerci? De ce ar încerca cineva să imite lucrarea Sfintei Treimi? Și răspunsul îl găsim în versetul 17 din capitolul 12. Pentru că de multe ori, în capitolul 13, noi observăm cum fiara amăgește lumea, dar nu lumea este problema. În versetul 16 ni se spune, balaurul mâniat pe femeie s-a dus să facă război cu rămășița seminței ei care păzesc poruncile lui Dumnezeu și țin mărturia lui Iisus Hristos. Deci, deși în capitolul 13 vedem cum lumea este amăgită, nu lumea este ținta amăgirii. Lumea este ușor de amăgit. Ținta amăgirii este biserica și scopul cu care cel rău imită lucrarea Sfintei Treimi este ca biserica să fie amăgită. Dacă prima strategie presupune o luptă directă, te lepezi de Hristos sau nu, mori sau trăiești, crezi sau arzi pe rug, a doua strategie este strategia unui proroc care are coarne de miel, dar vorbește ca un balaur. Puterea fiarei, învierea fiarei ne aduce aminte de învierea lui Hristos. Minunile prorocului mincinos ne aduc aminte de minunile pe care face Duhul Sfânt ca să întărească adevărul despre Fiul. În 2 Corinteni ni se spune, nu vă înșelați, nu vă lăsați amăgiți de prorocii mincinoși, căci nu este de mirare că lucrătorii fără de legii se dau drept lucrători ai neprihănirii și nu este de mirare că și însuși Satan se arată ca un înger de lumină. Aș insista asupra strategiei 2. Interesant. Hidoasa Trinitate, care imită adevărata Trinitate. Interesant glasurile pe care noi le auzim. Și de multe ori greșim, crezând că facem voia lui Dumnezeu, pentru că n-am deosebit glasul ca de balaur. Ce rău îl poate imita pe Dumnezeu doar la coarne. Dar dacă ești atent la glasul lui, începi să-ți dai seama că de fapt nu este cine pretinde că este. Ce interesant! Pe de o parte este o strategie directă care te face să dai un pas înapoi, dar pe de altă parte este un glas miros care te cheamă, care zice, acesta este adevăratul lui Dumnezeu. Prorocul este venit de la Dumnezeu. Uite minunile pe care face. Vrei să slujești pe Dumnezeu, treci de partea lui. Uite, și un semn al învierii. De câte ori nu i s-a arătat cel rău în viața noastră ca un înger de lumină, spunându-te, vrei să faci voia lui Dumnezeu? Aceasta este voia lui Dumnezeu. Urmează-L. Trebuie să faci acest lucru. Hristos a jertfit pentru tine. Te îndoiești, ai puțină credință, mergi înainte. Atacurile cele mai periculoase nu vin din strategia 1, ci în a doua strategie, care presupune ca cel rău să se dea drept Dumnezeu. Arma fatală, aplicarea simultană
acelor două strategii. Vă ți aminte când am făcut tabăra sportivă și ne-am cățărat, am fost o parte de noi la Lunca Bradului, cred că nu? Și la un moment dat era un zid pe care trebuia să ne urcăm. Și când ajungeai acolo sus, nu știu cât avea, 10-12 metri, nu era distanță foarte mare, cel puțin nu așa părea de jos, dar de sus părea mai mare. Și când ajungeai acolo, erai suspendat și cel de jos te întreba, cum vrei să-ți dau drumul, lent sau deodată și să te prind când mai sunt câțiva metri, 1,2 metru deasupra solului? Am primit aceeași întrebare și eu curajos am zis să mi se dea drumul deodată și să... Și așa a fost. Și atunci am înțeles de ce în filme oamenii care se aruncă de pe clădiri țipă, pentru că am țipat și eu. Oare țipătul respectiv mă putea salva? În niciun caz. Dar am țipat. Am o ultimă speranță că cineva va auzi țipătul meu. Și am fost auzit. Și am fost prins. Și am ajuns nevătămat. Închipuiți-vă că vă aflați într-un avion. Și vine capitanul avionului și spune: suntem la 5-6 mii de metri înălțime. Avem o defecțiune, nu mai putem repara. Trebuie cu toții să sărim cu parașutele. Și se dă parașuta, se deschide ușa și vedeți golul. Ce simțiți? Ar fi ușor? Știți că n-aveți nicio șansă dacă rămâneți în avion. Oricum, tot jos veți ajunge. Dar dacă sari cu parașuta, mai ai o speranță. Cu toate astea, sunt convins că fiecare din noi ne-am uitat de 10 ori înapoi, poate se repară acel motor. Dar, dacă ar apărea subalternul, tu ești gata să te arunci și ar zice, nu e adevărat, el vrea să te mintă. El vrea să te păcălească. El îl zice să te arunci. Parașuta nu funcționează. El vrea să scape de tine. Nu este nicio defecțiune la motor. Hopa, s-a complicat treaba. Stau pe margine. Dacă fac un pas, m-am dus în gol. Merită să fac acest pas? Dacă lucrurile ar fi clare, m-aș arunca în gol, că în cele din urmă mă gândesc că tot jos ajung. Dar, dacă vocea care îmi spune să mă arunc nu are dreptate, dacă este doar o minciună, dacă a înnebunit comandantul, dacă subalternul are dreptate, cu atât mai grea este alegerea de a mă arunca, cu cât mai mare este neclaritatea evenimentelor care au loc în avion. Este ușor să îți dai viața pentru Hristos când spui, da, El este anticristul. Dar când anticristul se dă drept un înger de lumină, să mori pentru Hristos, poate înseamnă de fapt o nebunie a minții tale, poate El este Hristos, poate El trebuie să fie slujit. Este greu să accepti suferința, chiar când lucrurile sunt clare, dar când te îndoiești de motivația pe care o ai ca să accepti suferința, arma devine fatală. La a doua fiară, care se ridică din pământ, a cărei armă este amăgirea. Avem un îndemn pentru sfinți, versetul 18. Aici este înțelepciunea. Cine are pricepere să socotească numărul fiarei, căci este un număr de om și numărul ei este 666. Observați asemănarea cu versetul 10. După prima fiară, în versetul 10 spune, aici este răbdarea și credința sfinților. Cu răbdarea și credința te lupți împotriva suferinței, dar după ce este prezentată a doua fiară, nu mai ai nevoie neapărat de credință și de răbdare, ci ai nevoie de înțelepciune, ai nevoie de discernământ, ai nevoie să citești semnele vremurilor, să recunoști acel semn 666, nu știu exact ce înseamnă, dar să recunoști că El este anticristul, că chiar dacă se dă drept un înger de lumină, El este însemnat cu semnul compromisului și nu îl poate reprezenta pe Dumnezeu. Și având acest discernământ, nu vei avea ezitarea să te arunci din avion, pentru că știi că parașuta pe care ți-a dat-o Hristos, cel revelat în Scripturi, este adevărată, că vei fi salvat, că nu te arunci în gol, ci însăși Hristos cel înviat, El care a oglindit slava Tatălui, te va primi în brațe. Perioada lui Anticrist
mai primit niște întrebări. A doua abordare în legătură cu cei 144.000 s-a spus că sunt cei răscumpărați. Mai exact noi, biserica. Dacă este așa, am două întrebări. Mulțimea este alcătuită din bărbați necăsătoriți? Atunci cum putem spune că suntem noi? Eu sunt necăsătorit, deci pentru mine nu este o problemă. Da, am răspuns la întrebare. Probabil cineva căsătorit ne-a pus întrebarea asta. Nu știu. Necazul cel mare are 7 ani. Noi, biserica, nu vom fi atunci pe pământ. Și eu cred că această mulțime sunt cei rămași în necazul cel mare. Sunt aleși să țină mărturia în timpul necazului. Și o întrebare tot despre necazul cel mare. Martorul Jehova susțin că noi am fi în necazul cel mare. Ce înseamnă necazul cel mare și unde suntem noi? Mare atenție care este sursa teologiei noastre. N-am găsit nicăieri în Apocalipsa că necazul cel mare este 7 ani, durează 7 ani de zile și că în acest necaz, înainte de acest necaz, biserica va fi răpită. Găsim un singur verset despre necazul cel mare în Apocalipsa. Știți unde? În Apocalipsa, capitolul 7. În Apocalipsa, capitolul 7, deși avem o teologie întreagă despre necazul cel mare, în Apocalipsa avem un singur verset. În versetul 9 îi se spune, dacă vrei citești să de la versetul 9 până la versetul 10 din capitolul 7. După aceea m-am uitat și iată că era o mare gloată pe care nu putea să o numere nimeni, din orice neam, din orice seminție, din orice norod și de orice limbă, care stătea în picioare înaintea scaunului de domnie și înaintea mielului, îmbrăcați în haine albe, cu ramuri de finic în mâini. Și strigau cu glas tare și ziceau, mântuirea este a Dumnezeului nostru, care șade pe scaunul de domnie și a mielului. Și versetul 13. Și unul din bătrâni a luat cuvântul și mi-a zis, aceștia care sunt îmbrăcați în haine albe, cine sunt oare și de unde au venit? Doamne, am răspuns eu, Tu știi. Și el mi-a zis, aceștia vin din necazul cel mare, ei și-au spălat hainele și le-au albit în sângele mielului. Pentru aceasta stau ei înaintea scaunului de domnie a lui Dumnezeu și îi slujesc zi și noapte. Cel ce șade pe scaunul de domnie își va întinde peste ei cortul lui. Și dacă ne uităm în Apocalipsa 21, cortul lui Dumnezeu este întins peste toți cei răscumpărați. Și în această mulțime avem pe toți cei răscumpărați din toată istoria. Necazul cel mare este necazul fiecăruia dintre noi, care ne-am născut sub păcat. Pentru noi ne se pare ce necaz mare că ne-am obișnuit din perspectiva cerului să te naști în povestea cu cele 7 păceți. Este un necaz al suferinței, de acolo am venit toți. Dar secretul nostru a fost că ne-am spălat hainele în sângele mielului, Bibliile cad pe jos, ferestrele se sparg, vremea este aproape. La 12:30 încheiem și mai avem 5 minute. Vom răspunde la capitolul 13 și vom face aplicația după amiază. În cele 5 minute aș dori să fac o recapitulare. Cel rău nădăjduiește că va întoarce războiul de partea lui. El speră că va nimici credința bisericii și va mări paranteza de timp în care va putea nimici poporul Israel. Când citesc aceste capitole, văd cu ce vrășmaș avem de-aparte. Vezi furia lui, riposta lui din cer, mânia lui. Cât de mare este miza bătăliei pentru el. Și noi suntem ținta atacului lui. Și atacul lui are 2 strategii. Strategia fiarei dintâi, teroare, suferință. Dar și o 2-a strategie, un proroc cu coarne de miel, cineva care imită lucrarea Sfintei Treimi, cineva care se dă drept un înger de lumină. Și arma fatală este că în cele 2 strategii lucrează împreună. Vă pun o întrebare pe care o voi dezvolta la aplicație. Oare Dumnezeu stă degeaba și nu ne pregătește pentru acel război? Uitați-vă de încercările din anul care a trecut. Care din ele
v-au pregătit pentru a face față strategiei dintâi. Și calea din atacuri și din încercările pe care le ați avut, au avut menirea să vă pregătească și să ne pregătească pentru strategia a doua. Cel mai mult, noi suntem atenți la atacurile directe, la acele încercări vizibile în care simți suferință, dar sunt atacuri mult mai complicate, în care nu simți suferință, în care ești pus în fața unei alegeri. Uneori pare măruntă, începând de la alegerea să dau la facultate, începând de la alegerea ce serviciu să aleg, mergând la alegeri mai complicate în viață sau la alegeri mai simple, să vin sau nu la o conferință, sau să merg sau nu la un grup de casă, să rămân la grupul de casă în care m-au așezat prezbiterii sau să decid singur și să plec de acolo. Alegeri mărunte. Și în fața acestor alegeri apar două voci. Amândouă sunt voci care pretind a fi lumină. Doamne, ar fi mai simplu să deschidă cerul și să-mi zici care este voia ta. Vreau să fac voia ta, sunt gata să fac voia ta, conștiința mi este martoră, sunt sincer. E atât de complicat uneori să-mi dau seama care este voia ta. De ce îmi complici viața? De ce îmi complici alegerile? Să stau sau să plec? Să rămân, să merg la stânga sau la dreapta? Eu vreau să te pregătesc. Pentru că strategia întâi, nu spun că nu și are punctul ei forte, dar punctul de izbândă pe care mizează cel rău este în strategia 2. Eu vreau să-mi deosebești glasul de miel de glasul de balaur. Cel rău va încerca să mă imite. Dar între mine și el este o diferență fundamentală. Eu mizez pe ceea ce am pus în tine, mizez că oile mele îmi cunosc glasul și tu vei ști dacă să o iei la stânga sau la dreapta. Dumnezeu nu dorește doar să ne pregătească în lupta cu suferința, ci ne sunt contexte în viață în care nu este multă suferință, dar dorește să ne dezvolte discernământul. Poate chiar acum ești pus în fața unei alegeri și te întrebi oare ce vrea Dumnezeu. Poate fi un context simplu sau complicat. Poate părea un context banal, dar nu este așa. Dumnezeu vrea să te învețe, să deosebești glasul de miel de glasul de balaur. Fii un elev conștiincios și învață cât mai este timp.